În anii 50 era încă generația care a fost formată în perioada interbelică, care a crescut și s-a dezvoltat în condiții de libertate și mai ales libertate interioară și de demnitate, nu zic absolută, societatea interbelică și a avut tarele ei. Totuși oamenii erau integri. Dovadă Gheorghe Brăteanu, nu? Care putea să își nege cercetările istorice și ar fi fost liber, sau episcopii greco-catolici. O semnătură ar fi fost destul ca preasfințitul Hosu să ajungă preasfințit al Clujului ortodox. Totuși nu au făcut-o, pentru că adevărul, valorile erau, pentru ei contau mai mult decât propria viață. Ori asta a dispărut în anii 60, 70, 80, când societatea românească și intelectuală a devenit duplicitară, oportunistă, egoistă, interesată. Nimeni nu voia să plătească prețul ca să afirme aceste valori. Orice are un preț în viață. Și aș dori să spun că represiunea era mult mai mare în anii 50, nu? Decât în anii 80, când se putea face opoziție. Actualitatea românească. La microfon, Nicolae Constantin Muldean. Constatarea că suntem foarte degradați ca societate și mai ales categoria intelectualilor. Eu am fost trimisă în Franța de universitate în 65 și cred că și asta a contribuit la trezirea mea, pentru că acolo mi-am dat seama că noi trăim ca niște vierme aici, ne lăsăm striviți. Nu avem nici dreptul la opinie, dar acest drept nu se ia, opinia trebuie exprimată. Până când am mers în Franța, simțeam doar o povară în sufletul meu, era rușinea că tolerăm totul, că suntem depersonalizați, trăiam și eu exact ca și toată lumea, destul de timorată, mi-era frică să nu fiu dat afară dacă fac ceva, nu depășeam limita în aplauze, asta e adevărat, stăteam cu minte la o parte, nu spuneam nimic, dar și asta este o participare. Neparticiparea este o participare, de fapt. Și prin 65, am spus, dar nu se mai poate trăi așa, nu se mai poate cu rușinea aceasta. Bine, făceam eforturi de a scăpa de frică, de a scăpa de lașitate. Mi-au mai trebuit câțiva ani așa ca să mă pregătesc interior ca să pot să spun nu. Am mai fost odată în Franța în 72, tot așa cu o grupă de studenți care au fost trimiși la cursuri de vară. Și atunci Franța era după evenimentele din 68, de Gaulle, pe care eu îl admir și astăzi, francezii în 72 erau foarte împotriva lui de Gaulle și știu că am avut o discuție cu un coleg francez de la universitatea unde eram, pe o terasă și în gura mare îl critica pe de Gaulle, care sigur nu mai era președintele Franței în 72.
Dar eu eram totuși destul de ciudat, m-am comportat, mă uitam în spate să văd, nu ascultă cineva, nu se... Nu se formalizează de, da, un discurs? Da, și iarăși am avut această revelație că eu sunt de fapt un vierme. Ei, din acel moment, eu chiar n-am mai acceptat să fiu vierme și în 75 nu am depus jurământ de credință lui Ceaușescu. Vă aduceți aminte că pe instituții eram adunați și trebuia să și înscris, era un formular care trebuia semnat, în care declaram că jurăm credință lui Ceaușescu. Eu nu l-am semnat. Probabil în dosarul meu din 75, pe care nu mai este menționat, dar filele lipsesc, probabil de asta a fost deschis atunci, nu știu, că am refuzat să semnez.